cântecul pe care l-am cântat spune: binecuvântat să fie oricine se încrede în Domnul, dar mai e ceva, și umblă pe căile Lui și trăiește conform credinței pe care declară că o are. Vă aduceți aminte de tema predicii de duminica trecută? Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate celelalte vi se vor da pe deasupra. Deci dacă ești mai comod, Luci, e loc în spate. Să nu stai așa izolat acolo. Fain. Mă întrebam astăzi, Doamne, avem nevoie de un cuvânt de la Tine și avem nevoie de un cuvânt de încurajare, un cuvânt care să fie o provocare pentru noi toți. Și în urma mesajului de duminica trecută, cred că Dumnezeu mi-a pus pe inimă să ne reîntoarcem la o temă pe care am parcurs-o cu ceva timp în urmă, mai mult chiar, și anume predica de pe munte. Este așa numită pentru că a avut loc pe un munte. Am auzit voci în viața asta și am citit păreri ale unor teologi că această predică este pentru evrei. Ea nu este pentru biserică. Biserica are alte norme, are alte principii. Căutători de împărăție erau evrei. Și ei vreau o împărăție pământească unde să conducă, și nu intru în amănuntele pe care le știți toți. Mai că Pavel ne spune că toată Scriptura este insuflată de Dumnezeu și de folos. Și o spune asta lui Timotei, care era pastor în Efes, la o biserică dintre neamuri, combinată sigur și cu evrei. Dar în Efes deja biserica avea o față a neamurilor foarte puternică. Și dacă este toată insuflată și de folos, credem că învățătura Domnului Iisus este pentru noi toți da și amin. Și înainte de a intra în această învățătură, am vorbit duminica trecută din Matei 6, de la 31 la 34, dar acum mă întorc la Matei 5, capitolul, deci versetul 1, și cu ajutorul lui Dumnezeu aș vrea să parcurgem această învățătură a lui Iisus. Nu mi-am propus să o iau verset cu verset, că am cochetat cu un gând că aș putea să predic multe luni de acum din 3 capitole, că sunt atât de multe învățături, dar nu ăsta e scopul meu. Scopul este să vedem ce vrea Dumnezeu la fiecare întâlnire, în fiecare moment când noi venim aici, venim cu un scop. Am primit odată pe WhatsApp o mică ilustrată și câteva cuvinte. Zice că îl întreabă un vecin pe un bătrân care era surd, nu mai auzea. Și îl întreabă și îi spune, la ce te duci la biserică? Că oricum te duci degeaba, n-auzi nimic. Și bătrânul i-a răspuns, mă duc să știe diavolul cine mi-e stăpân. Să știe diavolul cine ne e stăpân. De asta noi venim aici să învățăm, să ascultăm de stăpânul care credem că este, și anume Iisus, împăratul nostru. Dragilor, vă pun o întrebare. Câți dintre voi doriți să fiți fericiți? Am dat un nume predicii și să-l notez eu, Ovidiu, că am o mare problemă cu numele fericiți într-o lume nefericită. Asta vreau să fie titlul mesajului de astăzi. Și întrebarea este, câți dintre noi dorim să fim fericiți? Vreți binecuvântați? Vreți... Dar fericiți nu doriți. Probabil ar trebui în primul rând să știm ce înseamnă fericirea. Dicționarul limbii române ne spune ceva despre fericire. Și spune că fericirea este o mulțumire sufletească deplină.
Ați trăit așa experiențe din astea când lucrurile parcă merg toate bine. Și totuși în lăuntrul tău ceva nu scade bine. Nu ești mulțumit, te duci de... Asta de fapt arată o stare de nefericire, că nu banii, nu sănătatea, nu case, nu mașini, nu sunt lucruri care să rezolve problema fericirii. Și fericirea vine doar din ascultarea de Dumnezeu, pentru că o să vedem astăzi, uitându-ne în primele 12 versete, vom învăța câteva lucruri și știu că cei mai mulți știți despre ce vorbesc, dar vreau astăzi să le reluăm. Dar ca principii de bază pentru învățătura de pe muntea Domnului Iisus, vreau să reținem câteva lucruri esențiale. În versetul 18 spune Iisus din capitolul 5, să ne uităm aici, căci adevărat vă spun, câtă vreme nu va trece cerul și pământul, nu va trece o iotă sau o frântură de slovă din lege, înainte ca să se fi întâmplat toate lucrurile. Deci Iisus vine în 3 capitole, dă o învățătură și spune asta. Fiți foarte atenți la ce vă spun, fiți foarte atenți la ce vă învăț, că nimic nu va trece. Iota este punctul care era pus, la evrei nu există virgule, în scrierea ebraică, ci punctele care erau puse și frântura de slovă este acea liniuță care îmi vine în minte lângă litera P, noi mai punem o liniuță și creăm un R. Și în limba ebraică există genul ăsta de semne. Deci Iisus intră în niște amănunte ca să ne convingă că tot ce învață El este da și amin. În versetul 20 le mai spune un principiu foarte puternic, și anume, căci vă spun că dacă neprihănirea voastră nu va întrece neprihănirea cărturarilor și a fariseilor, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. Este credibil Iisus? Este Iisus credibil pentru tine? Te-am întrebat dacă vrei să fii fericit și n-ai avut curaj să spui amin, doresc fericirea. Dar fericirea care vine de sus și la timpul hotărât de El. În capitolul 5, versetul 1, spune, când a văzut Iisus noroadele, s-a suit pe munte și după ce a șezut jos, ucenicii lui s-au apropiat de El. Apoi a început să vorbească și să învețe astfel. Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Ferice de cei blânzi, că cei vor moșteni pământul. Ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire, că cei vor fi săturați. Ferice de cei milostivi, că cei vor avea parte de milă. Ferice de cei cu inima curată, că cei vor vedea pe Dumnezeu. Ferice de cei împăciuitori, căci ei vor fi chemați fii ai lui Dumnezeu. Ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. Ferice va fi de voi când din pricina mea oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare. Unde? În ceruri, frate Duțu. Căci tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înaintea voastră. Vă binecuvintez cu inimi deschise, cu o minte atentă, să putem vedea împreună ce vrea Dumnezeu să învățăm. Ce îmi place foarte mult este că în momentul în care Iisus vrea să înceapă această cuvântare, în jurul lui noi trebuie să privim întotdeauna lucrurile ca un cerc. Ei nu stăteau așa în fața lui Iisus, îl înconjurau pe Iisus. Și cei 12, cel puțin, erau în jurul lui. Dar dacă veți citi capitolul 7, în penultimul verset, veți citi, zice în versetul 28,
după ce a sfârșit Iisus cuvântările acestea, noroadele au rămas uimite de învățătura lui. Începe cu câțiva ucenici lângă el și se încheie cu o mulțime care îl înconjurau. Și dacă am privit din principiul templului, am vedea așa în jurul lui Iisus primii apostolii lui, ucenicii, lângă marea de bărbați, pentru că nu erau bărbați și aveau curtea bărbaților la templu, probabil farisei, cărturari și mulți alți bărbați. După aceea femeile, curtea femeilor la templu și mai era în afară curtea neamurilor, care era separată, unde, știți, orbul, șchiopul și ciungul n-avea voie să intre în templu. De când cu David, când cucerește Ebusul, vă aduceți aminte? În Samuel 2 îi trimit vorba lui David să nu cumva să intre în cetatea asta, că până și orbii și șchiopii și ciungii ți se vor împotrivi. Când cucerește David Ebusul, spune slujitorilor lui, păi ăștia să nu-i omorât, dar aruncați-i pe toți în iazul care înconjoară cetatea. Și a rămas de atunci ca o tradiție în Israel, ei n-aveau voie să intre în templu. Numai că n-a spus nimeni asta era vremea pe care o trăiau ei, asta era de fapt Talmudul care luase loc Bibliei, Scripturilor. Talmudul era cartea de învățături a rabinilor care tălmăceau fiecare tot ceea ce scrie în Biblie, dar îl tălmăceau după interesele lor. Iisus vine și să țineți cont de această afirmație. El vine și spune de multe ori, vi s-a zis că, dar eu vă spun. Și ce este important? Ce spune Milu, ce spune Papa, ce spune Preasfântul, ce spune X, un mare pastor, sau ce spune Iisus? Ce este important pentru tine și pentru viața ta? Doamne, ajută-ne să înțelegem că Iisus spune, dar eu v-am spus, și mai mult decât atât în versetul 2 spune, au început să-i învețe. Nu uitați acest amănunt. Cuvântul trebuie învățat. Noi de foarte multe ori auzim și spunem altora din ce am auzit. Știți, când eram la școală, de foarte multe ori furam notele așa din auzite, dădeai un răspuns bun odată și ce grozav ești, dar de fapt nu prea știai mai nimic, dar ai prins din zbor un lucru. Cu Dumnezeu nu merge. Aici lucrurile trebuie să le învățăm, să le știm, pentru că vine vremea în care vom fi responsabili și nu vom putea să ne scuzăm că nu am știut cu tare lucru. Haideți să luăm la rând puțin fericirile și, cum să spun, nu vreau să stau foarte mult pe ele, pentru că le știm. Dar tot așa aș vrea câteva gânduri în dreptul fiecăruia. Câte fericiri avem? Tatăl Luci zice, nu, câte mai avem, cine mai știe? Da. Alții spun 8, alții spun 10, nu contează. Eu spun cam 10 puncte. Și luați fiecare câte vreți din toate. Și ne vom uita la ceea ce le spune Iisus. Punctul de pornire. Vrei împărăția lui Dumnezeu? Vrei să fii parte a împărăției? Dragul meu, nu intri după normele tale. Pentru că vine un moment când vine stăpânul și te verifică. Ai haina care ți-a pregătit-o el sau nu? Dacă noi nu vom ține cont de toate aceste lucruri și revin și spun, vrea cineva să fie fericit? Și dacă voi tăceți, eu îmi pun întrebarea dacă mai vreți împărăția cerurilor. Poate că aveți prieteni mulți la Martirul Jehova, cum am și eu, și am acolo un prieten cu care și ieri am vorbit o grămadă la telefon și m-a întrebat ce o să predic mâine și am spus o să-i spun marți, nu spun dinainte. Și un om foarte, foarte interesat și foarte serios. Dar Dumnezeu la timpul respectiv îl va lumina mai mult decât înțelege astăzi. Pentru ei împărăția e pe pământ. Dar noi vrem să privim dincolo, să privim la ceea ce Iisus ne spune. Și primul lucru pe care îl spune Iisus în versetul 3 spune, ferice de cei săraci în duh, căci a lor este
împărăția cerurilor. Vedeți, prima fericire este clar, săraci în duh și recompensa împărăția cerurilor. Vă place? Vă doriți? Ce înseamnă să fii sărac în duh? Păi, încerc simplu de tot să vă explic. Un om sărac, nu că n-ați ști, un om sărac, ce are de pierdut? El n-are casă, n-are mașină, nu are ce mânca, umblă poate prin gunoaie. Un om sărac și-a pierdut onoarea, stă la colțul drumului, cerșește, își cere ceva. Un om sărac nu mai are nimic de pierdut. El nu are orgoliu, nu mai are... N-ar sta altfel să tremuri acolo în fața ta și să insiste să se țină după tine ca un cerșetor. Și nu vorbesc de ăștia plătiți sau forțați. Nu vorbesc de oameni autentici, oamenii care cu adevărat sunt săraci. Și cred că Iisus spune ceva de genul, dacă vreți împărăția lui Dumnezeu, trebuie să fiți ca un sărac care nu mai are nimic de pierdut și care spune, dă-mi, te rog. Și Iisus spune, dacă veți fi ca ei, veți primi împărăția, pentru că Tatăl vostru, nu te teme, turmă mică, vă va da cu plăcere împărăția. Dar dacă tu crezi că ești suficient de bun, tu știi să faci, tu știi să dregi, tu încerci prin faptele tale să adaugi lucruri, atunci nu mai faci parte din săracii care și-au călcat în picioare orice orgoliu, orice ambiție. Și nu suntem străini niciunul despre ceea ce vorbesc eu astăzi. Toți avem reacții, toți avem orgolii, dar mă rog ca Dumnezeu astăzi să ne binecuvinteze cu acea stare de dependență totală de Dumnezeu. Acea stare, acea credință că de fapt nu există altă cale. Unica cale de a ajunge în împărăție este să depind total de El și să primesc ce El îmi dă, ca un dar, și anume împărăția. Cei din jurul lui Iisus erau o altă categorie care știm că erau atât de cunoscuți prin ceea ce făceau ei, dar o să ajungem imediat. Ajungem la a doua fericire, peste care vreau să trecem, spune în versetul 4, ferice de cei ce plâng, că cei vor fi mângâiați. Te-aș întreba, ai nevoie de mângâiere? Ai avut în viața ta vreodată nevoie, măcar o dată, să fii mângâiat? Știți, un copil sparge un geam și probabil taică-su e mai dur și îl vezi plângând și îl întrebi, care e problema ta? Și el îți spune, o să iau bătaie, mă bate tata, de ce am spart geamul? Vino încoace, hai să punem geamul. Și tu te duci și pui geamul, îi rezolvi problema, după care îl sfătuiești să fie cu minte. Și copilul ăsta, în timp ce el plângea, a găsit un om să-l mângâie. Și Biblia spune, dacă voi veți învăța ce înseamnă să fiți mângâiați, atunci veți înțelege că plânsul este de fapt o atitudine a unei stări lăuntrice pentru două direcții. Eu pot să plâng pentru păcatele mele și l-avem pe Petru ca exemplu, care se leapădă de Iisus și plânge cu amar și ce primește în mângâiere Petru? Care iertarea, dar parcă mângâierea face încă un pas. Prietene, vrei tu să ai tu grijă de turma mea? Pentru că tu ai plâns. Dovadă că te-am iertat este că îți dau de lucru. Nu te țin la colț, nu te țin la respect, ci vreau să-ți ofer acum șansa că eu am încredere deplină în tine. Vrei să fii mângâiat? Vrei să te folosească Dumnezeu? Fii deschis. Sau poți să plângi pentru alții. Încerc să galopez puțin ca să nu stăm prea mult. Citiți în Ieremia, capitolul 9, versetul 1, spune Ieremia, de mi-ar fi capul plin cu apă și ochii un izvor de lacrimi, aș plânge zi și noapte pe morții fiicei poporului meu. Nu plânge Ieremia pentru morți. Plângea Ieremia pentru că cuvântul lui Dumnezeu le vorbea. Noi am vorbit de multe ori din Ieremia. Semnal, dacă astăzi dușmanul e la porți și astăzi e ziua pocăinței și Dumnezeu te poate salva.
Ieremia se uita că ei sunt morți în relația cu Dumnezeu și plânge pentru el. Te întreb pe tine, când ai plâns ultima dată pentru morții din jurul tău? Nu pentru cei de la cimitir, nu lumânările la morți, eu vorbesc pentru cei care sunt morți. Foarte simplu spunem, Doamne, te rog, ai milă, lucrează, întoarce la Dumnezeu și trecem. Iisus ne dă o cheie și spune, știți, problema care de fapt îl impresionează poate foarte mult pe tata, este să-ți vadă inima zdrobită că-ți pasă de cei care se duc în jurul tău. Și poate că ai primit un răspuns legat de direcția în care poate ar trebui să schimbi și tu și eu ceva în rugăciunile noastre. Dacă noi lacrimi să plângi, roagă-te ca Ieremia, Doamne, fă-mi ochii un izvor. Doamne, ajută-mă să pot să plâng. Ajută-mă să sufăr cu ei. Trecem la punctul 3, la versetul 5. Suntem la fericirea, să zicem, numărul 3. Și spune aici, ferice de cei blânzi, căci ei vor moșteni pământul. Deci îți promite împărăția cerurilor, îți promite mângâiere. Și poate pui întrebarea, da când, Doamne? Mă gândeam mereu, poate după fiecare să spui întrebarea când. Și vreau să spun că Dumnezeu nu întârzie niciodată în împlinirea făgăduințelor Lui. Chiar dacă tu ai aștepta astăzi sau acum, El știe timpul cel mai bun. Ca o paranteză, spuneam la început de acea ploaie care a venit brusc, eu n-am venit aici, am stat acasă și am început să mă rog, știind cum pregătiseră, fusesem aici și așa dintr-o dată am spus, dar știu că toate lucrurile lucrează spre binele celor ce te iubesc. Și când au venit acasă și mi-au spus mărturia oamenilor, am înțeles că ploaia aceea a venit spre binele și spre lauda lui Dumnezeu, nu a unor oameni. Asta este să putem să credem cu adevărat cuvântul lui Dumnezeu. Ferice de cei blânzi. Iisus spune, învățați de la mine că eu sunt blând și smerit cu inima. Știți, din curios m-am dus să văd ce spune dicționarul limbii române despre cuvântul blând. Ce credeți că spune? Nu scrie bleg, iertați-mă. Nu spune că blândul e un bleg. Deloc. Ci uitați ce spune și mi-a plăcut atât de mult, blând exprimă bunătate. Un om plăcut. Blândețea nu înseamnă că vorbești în șoaptă doar, dar să exprimi, să emane din tine bunătatea. Mai sunteți cu mine? Mai vreți să fiți fericiți? Mai vreți să fiți fericiți? Altă șansă nu aveți. Nu puteți avea parte de împărăția cerurilor. Deci, ferice de cei blânzi și te întreb, se poate spune despre tine că ești un om blând? Haideți să vă aduc aminte de un om. Blândețea nu este ceva cu care te naști. Nu, să nu vă înșelați singur. Eu mai spun că eu sunt o fire iute și soția mea e o fire mai calmă. Dar calm și blând nu e același lucru. Pentru că poți cu calmitate să fii la fel de tăios ca unul care o face cu tonul ridicat. Da? Îl știți pe Moise? 40 de ani la curtea lui Faraon, cel mai grozav. Toată arta Egiptului o deținea și la un moment dat omoară un egiptean și fuge. Și planurile lui Dumnezeu pentru Moise erau scrise și hotărâte mai dinainte, chiar dacă el nu știe. Și ca să poți să conduci un popor, tu trebuie să fii un om blând. Tu trebuie să emani bunătate. Deci vreau să înțeleg că ați înțeles că nu mă refer la o stare de calmitate, ci la o bunătate care vine din lăuntru nostru. Și stă 40 de ani la oi. 40 de ani. Noi avem 20 de ani de când am deschis cu ajutorul lui Dumnezeu această biserică. Și 15 ani de când ne vedem aici. Poate chiar spre 16. Când mă uit în urmă, mi se pare nu știu cât. Dar am încercat
să dublați 20 și cam atât a stat Moise. Eu n-am 40 de ani de când sunt căsătorit cu soția mea. Nu am încă. Ne apropiem, e drept. Dar gândiți-vă, 40 de ani să stai și 40 de ani să mulgi oile lui socru tău. Ați văzut cum se mulg oile? Eu n-am mulți niciodată, dar copil fiind, aveam un vecin cu multe oi și îmi plăcea să mă duc acolo. Luau aia așa printre și cu 2 degete. Și am mulți vacă și știu ce înseamnă că te doare după un timp mâna, dar cu degetele. Și am spus așa, Doamne, ce școală frumoasă pentru cel mai grozav om care l-a putut avea Egiptul. Du-te la oi, țăr, încă un an. Și după 40 de ani Dumnezeu spune, în sfârșit, Moise, ești pregătit. Ești pregătit să nu mai lași răutatea să omoare, ci să lași blândețea să emană bunătate. Deci, dragilor, de ce a trebuit să venim astăzi la biserică? Pentru că Dumnezeu ne spune, vreau să vă dau împărăția, ferice de cei blânzi. Ajută-ne, Doamne, că Moise, poporul se răzvrătește împotriva lui, fratele lui, sora lui, pe rând, toți. Și Dumnezeu îi ia apărarea lui Moise și spune, îl distrug și o iau de la zero cu tine. Nu știu câți dintre noi nu ne-am fi să flatați, să spună Dumnezeu, încep cu tine. Tu o să fii baza acestui popor nou, a noii construcții spirituale. Dar omul care emană bunătate spune, nu, mai bine șterge mie numele din cartea vieții decât să-i distrugi pe ei. Vedeți, asta înseamnă ferice de cei blânzi. Să renunți la tine, să renunți la dreptul tău, să renunți la orgoliul tău, chiar când ai dreptate, chiar când ești nedreptățit și să spui, nu, Doamne, îndură-te de ei. Doamne, asta îmi doresc, ai milă de fiecare dintre ei. Și vreau ca eu și cu tine astăzi să învăț ceva de aici. Am ajuns la punctul 4, versetul 6, ne uităm să-l citim. Ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire, că cei vor fi săturați. Dacă cei blânzi moștenesc pământul, adică Dumnezeu îți rezolvă aici pe pământ, îți apără cauza și îți dă rezolvările. Acum trecem la punctul 6, la versetul 6, unde se vorbește de un alt nivel și anume nivel spiritual, flămând și însetat după neprihănire. Căutați mai întâi neprihănirea, da? Am trecut peste cuvântul împărăția lui Dumnezeu. Știți, dacă neprihănirea voastră nu va întrece neprihănirea fariseilor și cărturarilor, nu, cu nici un chip, frate Duțu, așa ai spus. Nu știu dacă voi înțelegeți altceva decât cu niciun chip, dar pentru mine este da și amin. Și nu aș vrea asta să stau să vorbesc despre neprihănirea lor. Pentru că am auzit atâtea păreri, dar totuși fariseii posteau de 2 ori pe săptămână, noi nu mai trebuie să postim. Și Biblia spune dacă nu vom depăși, frate, aia-s fapte, zeciuială. Frate, vorbești de lucruri vechi testamentale. Cum zeciuială? Despre ce vorbim? Dacă nu vom depăși. Fraților, ei se rugau de 3 ori pe zi. O viață constantă, rigidă chiar de rugăciune. Nu vorbesc timpul. Și am putea avea multe lucruri legate de lege, rigorozitatea lor în a fi după lege. Biblia spune că eu, ca și creștin, trebuie să înțeleg ceva. Eu trebuie să fiu flămând după neprihănire, însetat după neprihănire, dar nu după aceea faptelor, ci cum spune Romani 5, neprihănirea care se capătă prin credință. Spuneți-mi un om care a mâncat odată și nu-i mai trebuie să mănânce și seara, sau măcar a 2-a zi, sau a 3-a zi. Așa este cu neprihănirea. Dumnezeu te socotește neprihănit, pentru că Dumnezeu se uită la Magda, cum mă uit eu acum, și îl vede pe Hristos. Și neprihănirea lui Hristos define neprihănirea mea, a ta, și când Dumnezeu ne vede neprihăniți, pentru că cândva Fiul Lui a luat păcatul tău și al meu
și Dumnezeu l-a văzut pe el păcătos în locul meu și el a trebuit să plătească. Dar acum, odată ce ai primit neprihănirea în dar, Iisus spune, ferice de cei care sunt flămânzi și însetați să rămână în această stare de neprihănire. Neprihănire în vorbire, în fapte, în gândire, în credincioșie, analizați pe farisei. E așa că nu putem ocoli cuvântul lui Dumnezeu. Toți ne pricepem, dar eu am datoria să vă spun ceea ce Biblia ne spune. Trecem promisiunea celor flămânzi și însetați, care este? Vor fi când? Eu spun aici pe pământ, dar în împărăția cerurilor te vei bucura cu adevărat de toate aceste promisiuni. Trecem mai departe, ajungem la fericirea numărul 5, suntem în versetul 7, ferice de cei milostivi, că cei vor avea parte de milă. Vedeți aici, parcă Iisus privește auditoriul și se uită la câțiva din jurul lor, de exemplu acești farisei despre care vorbeam noi, că fac toate aceste lucruri perfecte. Știți, Pavel spune despre el în Filipeni, că în ce privește legea, el a fost neprihănit, după neprihănirea, adică a fost atât de riguros în împlinirea tuturor lucrurilor legii, încât declară despre el, eu n-am călcat niciuna, exact ca tânărul bogat. Ce vrea Dumnezeu este ca tu acum să înveți ceva. Milostiv cine poate fi? Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu milostiv, îndurător, plin de bunătate. Dacă ești milostiv, de fapt faci un pas în plus. Fariseii nu experimentau. Când judecă pe ucenicii lui Iisus, că trec prin lanul de grâu, că mănâncă, Iisus se uită la el, dacă ați fi înțeles, că milă voiesc și nu jertfă. Dacă ați fi înțeles că oamenii ăștia flămânzi, voi sunteți stătui, veniți de acasă și nu vă pasă de ei. Deci poți să faci toate lucrurile din lume. Milostenia e o atitudine lăuntrică. Vedeți cum creștem de la blândețe, care este o emanație a bunătății, acum această emanație devine milostenie în raport cu cei din jur. Și spune, cine e milostiv cu cei din jur, va avea și el parte de... Aș vrea să te întreb astăzi, să mă aș întoarce așa cu spatele, să nu... Cu cine trebuie să încep eu să fiu milostiv? Pot să fiu milostiv cu sora Mary, cu sora Doina, cu oricine, și cu nevastă mea să fiu dictator. O faci ce spun eu, că jar mănânci. Avem noi o vorbă între copii și ai nepoței mi-o copiază. Vedeți, milostenia începe între soț și soție. Milostenia continuă între părinți și copii. Un om care e milă de cineva îl mai jignește, îi mai întoarce spatele, durează zile până te împași cu persoana respectivă. Nu odată, vă spun înaintea lui Dumnezeu, nu odată supărat fiind în experiența noastră de o viață, la un moment dat când o vedeam cu fața, eu vroiam să știe că sunt supărat, eram atât de spiritual, încât trebuie să știe sora. Și când îi vedeam fața aia tristă, la un moment dat mi se făcea milă. Și mila biruiește judecata. Orice argument pica. Atunci mă duceam la ea și o luam în brațe. Și foarte sec. Ce e? Ce e? Nimic. Poți să mă ierți. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Vreți să aveți milă? Vrei să ai parte de milă? Te întâlnești pe stradă cu cineva, cu un polițist și poate ai făcut o gafă fără să vrei. Și îi spui, domnul polițist, îmi pare rău, am greșit. Dom'le, popa iartă, eu nu iert, mi-a zis unul odată. Veneam pe Valea Oltului și era o linie dreaptă și i-am dat și era radarul și buf! Dom'le, am fost cu minte tot drumul ăsta și acum, dom'le, nu mă puteți ierta. Dom'le, popa iartă, nu eu. Dom'le, nici popa nu iartă, că eu sunt popă.
Zic, numai Dumnezeu iartă, dar și noi putem ierta. Vedeți, vrei să ai milă? Dumnezeu îți dă har. Dacă tu, în viața ta de zi cu zi, înveți să ai milă față de cei din jurul tău. Vreau să vă mai spun un secret. Știți ce spune în Psalmi? Că cel neprihănit are milă și de animale. Mulțumesc, frate Luci. Nu sunt sadici. El când sacrifică un animal să-l mănânce, nu-l omoară în cruzime, ci pur și simplu e milă. E milă. Ce spuneți? Vreți să fiți fericiți? Vreți să aveți parte de milă? Învățați să fiți milostivi. Haideți să trecem mai departe unde am ajuns la versetul 6. Și uitați cum cresc lucrurile. Uitați cum cresc, uitați cum se duc. Suntem la versetul 8. Ferice de cei cu inima curată, că cei vor vedea pe Dumnezeu. Adică promisiunea să ai împărăția cerurilor ca moștenire și acolo vrei să-L și vezi pe Dumnezeu. Și Dumnezeu, Iisus spune, ascultați-mă, ei v-au spus, dar eu vă spun, cu niciun chip nu veți intra dacă inima voastră nu este curată. Exteriorul, rugăciunile publice, frumoase, lungi, aici în biserică, toată lumea te apreciază, predica bună al lui fratele Milu sau nu contează. Toată lumea, dar ce fac eu în întuneric? Ce fac eu acasă? Ce fac soția mea știe în parte? Și cel mai mult știe Dumnezeu. Ferice de cei cu inima curată, acu intră în lăuntru, fericirile cresc, vreți împărăție, nu-i destul doar exteriorul, trebuie și exteriorul, trebuie și relațiile, dar e vorba de inimă, o inimă curată. Vrea Filip să-l vadă pe Tatăl și ce îi spune Iisus, cine m-a văzut pe mine, l-a văzut pe Tatăl. Vă aduceți aminte că bănuiesc eu că erau farisei în jurul lui Iisus? În Matei 23 știți ce spune despre farisei? Vai, vă aduceți aminte? Vai de voi, pentru că sunteți ca niște morminte văruite. Afară arătați bine, dar în inimă, răutate, lipsă de milă. Toate lucrurile astea eu le văd. Haideți să trecem mai departe. Suntem la versetul 9, punctul 7, da, să-mi aduce să nu sar ceva. Versetul 9 spune, ferice de cei împăciuitori, că cei vor fi chemați fii ai lui Dumnezeu, împăciuitori. Mă duc aminte de doi, probabil Iisus a întors și s-a uitat așa în ochii lui Ioan și a lui Iacov. Știm, fiii lui Zebedei sunt numiți și fiii tunetului. De ce? Trec printr-un sat și nu-ți primiți, îți scoși afară. Duceți-vă de ei, nu vrem să avem de-a face cu voi. Și Ioan și cu Iacov, hai să cerem să coboare foc din cer. Să vadă ei. Și Iisus se uită la ei și nu știți? Sunteți călăuziți. Sau, haideți, din cei 12 apostoli, se pare că 11 erau din Galileea. Erau zeloți, erau haiducii, care erau mereu cu sabia pregătită. Ei oricând, orice revoltă, ei erau fruntea. Și oamenii ăștia trebuie să învețe de la Iisus că dacă nu vor deveni oameni împăciuitori, dacă nu vei fi gata să treci și prin Samaria, să slujești unei femei, să slujești și unui fariseu, să slujești unui vame și unui păcătos, de nu vei învăța ce înseamnă să trăiești în pace, ești tu împăciuitor? Poți să spună colegii tăi de muncă că ești un om al păcii? Poți, și promisiunea este foarte puternică. Vrei să fii partea împărăției, să o moștenești, vrei să-L și vezi pe Dumnezeu, dar să fii acolo ca fiu. Deci nu poți să fii chemat fiu al lui Dumnezeu, de ești unul mereu cu sabia la brâu. Gata mereu să execuți. Gata să-ți faci dreptate cu pumnul. Gata să faci dreptate țipând. Gata. Și ne știm fiecare. Azi noapte pe la vreo 12 și ceva, o casă din spate acolo, ziceai că-s nebuni. Urlau de nu puteai să stai. Și
Cum spunea odată cineva, am lăsat pocăința jos câteva secunde, am deschis geamul și am strigat odată, opriți-vă că altfel chem poliția. Nu știu dacă m-ați auzit de Josemii, dar cred că ei m-au auzit că după vreo câteva minute au coborât. Asta nu înseamnă că nu sunt păciuitor a doua zi și să nu-mi apăr drepturile. Dar vedeți, problema este, ce pot să spună oamenii despre tine? Ești un om al păcii? Caută pacea și aleargă după ea. Petre, bagă sabia în teacă, că cine scoate sabia de sabie, s-ar putea să ai nevoie și tu să te împaci odată cu cineva, cu părâșul tău, cu Dumnezeu în urma unor probleme. Și nu uita că ce seamănă omul, aceea va și recolta. Ne ducem în versetul 10 la punctul 8, așa că Luci ne spune de... cât ai zis, Luci? 8? Nu, ai zis. Ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii, căci a lor este împărăția cerurilor. A lor. Începe cu împărăția cerurilor și am ajuns iarăși la împărăția cerurilor. După ce ne trece așa Dumnezeu prin Iisus, prin toate aceste lucruri, din nou ne promite împărăția cerurilor. Ferice de cei prigoniți. Dar nu pentru că au gura mare, nu pentru că ies în stradă și aruncă cu roșii în polițist care a făcut un abuz, nu pentru, ci pentru că ești prigonit din pricina, haide că am citit aici, neprihănirii. Ferice de cei însetați și flămânzi după neprihănire. Dar nu uita niciodată că dacă vrei să fii săturat de neprihănire, vei fi prigonit. Mai vrei să fii fericit? Mai vrei să însetezi după neprihănire dacă te așteaptă prigoana? Iisus este fair play, le spune de la început, oameni buni, vreți să mă urmați? Ăsta este drumul. Vă ofer în dar neprihănirea, voi acum trebuie să o trăiți flămânzi, dar vă așteaptă prigoana. Pentru că veți fi urâți, pentru că eu am fost urât. Eu n-am fost iubit, nici voi nu o să fiți iubiți. Ne vedem după 4 luni aici. Și întrebările sunt dacă e bine sau nu e bine. E bine, slavă Domnului că putem să ne vedem și să auzim cuvântul lui Dumnezeu. Ne ducem la punctul 9, în versetul 11, imediat încheiem. Ferice de voi, când din pricina mea oamenii vă vor ocărî, vă vor prigoni și vor spune tot fel de lucruri rele și neadevărate împotriva voastră. Uite că aici parcă nu mai spune niciun fel de promisiune pentru. Păi ce vrei mai mult decât împărăția? Deja le ai toate. Le ai și pe pământ, le ai și în ceruri, ai și neprihănirea care este dar, ai totul. Dar acum nu uita că oamenii nu-L iubesc pe Iisus și te vor ocărî. Știi ce înseamnă să te ocărască? Să te ceartă, să te certe chiar în față. Dar spune aici, foarte atent, vă vor prigoni și vor spune tot felul de lucruri rele, dar neadevărate, că dacă sunt adevărate avem o problemă. Avem o mare problemă. Neadevărate împotriva voastră. În continuu. Vecinul, ori ți-ar face 10, nu contează, dar dacă a făcut-o pocăitul, e o problemă. Dacă ești în trafic, dacă ești nu știu unde, în momentele astea să încerci să te gândești. Biblia spune un lucru și vrea să nu-l uitați niciunul, niciodată. Că i s-a dat mult, i se cere mult. Sunt oameni care au primit din partea lui Dumnezeu nemeritat, case, mașini, au fost vindecați de boli groaznice, sunt oameni care uită. În momentul în care lucrurile merg bine, mai este împărăția lui Dumnezeu prioritate? Mai sunt fiii împărăției prioritate în viața ta sau a mea? Toate lucrurile astea au așa o legătură. E un cerc în care ne învârtim și Iisus e în centru. Și eu și cu tine, oriunde m-aș duce, găsesc o fericire pusă. Și
zic, uite, păi cu asta nu știu, dar dau de următoarea. Și ajungem aici și pare, Doamne ajută-mă să trăiesc această fericire. Și întrebarea este când. Când voi fi fericit? Când oamenii mă vor certa și vor spune despre mine sau despre tine tot felul de lucruri. Și am ajuns la punctul 10, versetul 12, și eu o numesc cea mai mare fericire. Bucurați-vă și veseliți-vă, pentru că răsplata voastră este mare în ceruri. Și acum fiți din nou atenți, căci tot așa au prigonit pe prorocii care au fost înainte de voi. Nu știu cum vi se pare vouă, dar în timp ce pregăteam mesajul ăsta, mă tot opream aici și am spus, Doamne, ne-ai purtat în toată Biblia parcă și ne-ai dus dintr-un punct în altul, ferice. Și acum spui, veți fi vorbiți de rău, veți fi ocărâți, veți fi batjocorâți, toate lucrurile astea sunt pentru voi din pricina mea, dar nu uitați, tot așa au făcut și cu prorocii. Citiți Evrei 11 și o să vedeți acolo, tăiați în două cu ferăstrău, dați la fiare. Nu vorbea de ce a făcut romanii. Vorbeau de practicile care existau deja înainte. Doamne, drumul spre împărăția cerului e sânge? E martiraj? Da, e sânge. Și aici în centru sunt eu și este sânge sfânt, care curăță, care spală și veți continua voi tot cu sânge. Știți că din cei 12, noi știm că 11 au murit în martiraj. Și mii și sute de mii. Ăsta e drumul. Vă întreb la final, mai vreți să fiți fericiți? Nu uitați că ne așteaptă vorbiri de rău, ne așteaptă prigoană, ne așteaptă certuri, ne așteaptă cerul. Și mă așteaptă titlul scris Fiul de Dumnezeu. Și voi auzi chemarea, vino, rob bun și credincios. Dar asta e doar începutul. Vom face un pas duminica viitoare și vom încerca acum să luăm la rând. Tot așa, scurt, fără să filozofăm fiecare verset în parte. Cred că fiecare dintre noi am înțeles ceva astăzi. Este timpul să-L luăm pe Dumnezeu în serios. Nu doar să ne numim, ci să și trăim. Vom face acum, vom trece la cina Domnului. O să rog pe fratele Emi să vină și să binecuvinteze pâinea și vinul, după care împreună cu fratele David îi rog să treacă printre rânduri și lucrurile vreau să vă încurajez. Am luat cina în case. Pentru mine a fost o mare bucurie să pot să mă împărtășesc ca și cum eram împreună cu voi. Așa de puternic a fost pentru mine, dar astăzi am altceva. Astăzi suntem aici, când vă adunați împreună în același loc, spune în 1 Corinteni 11. Suntem aici și vreau să treci, poți să-ți dai masca jos, să mănânci, să bei, să o pui la loc, să respectăm legea. Dar acum să binecuvintezi, mi te rog.